telespectatori. Astăzi începem dezbaterile electorale cu trei concurenți care îi vedem prima dată în platoul nostru. Televiziunea Accent TV vă salută la dezbateri. În platou avem reprezentantul Partidului Național Liberal, doamna Vitalia Pavlicencă, bună seara. Bună seara. Reprezentantul Partidului Socialiștilor din Republica Moldova, domnul Ion Ciban, bună seara. Bună seara. Și reprezentantul Partidului Politic Mișcarea Populară Antimafie, doamna Daniela Bodruc, bună seara. Bună seara. Stimați concurenți electorali, noi suntem în direct, avem 4 runde. Fiecare din voi o să aibă câte 13 minute timp să-și expună opiniile, părerile. Procesul o să meargă în felul următor. În față aveți un monitor cu cronometru. Când cifrele cronometrului se vor înroși până la un roșu ca drapelul chinez, să știți că deja mai aveți 2-3 secunde. Dacă nu deslușiți culorile, atunci o să auziți un semnal sonor specific care o să vă avertizeze. Trebuie să rotunjiți discursul. Dacă cineva din concurenți, din platou, prin cuvintele sale sau prin mesajul său, cât de cât vă deranjează, vă rog replicile care o să le aveți, să le duceți dorul până la runda a 4-a. Și în runda a 4-a o să aveți posibilitatea să cântați acest cântic de o doină mesajului care îl aveți și a replicii care aveți să o spuneți. Regulamentul e următorul. Prima rundă câte un minut, noastră pe rând, o să faceți o prezentare a partidului politic care v-a delegat în aceste dezbateri. Doamna Pavlicencă, sunteți pregătită? Desigur. Cronometrul, poftim. Bună seara. Reprezint Partidul Național Liberal, care candidează a doua oară pentru un scrutin parlamentar. Prima oară a fost în 2010, când am avut sloganul PNL propune unirea cu România. Pe lista Partidului Național Liberal candidează mai mulți membri ai Consiliului Unirii, din care face parte și Partidul Național Liberal, o platformă unionistă formată în anul 2012, atunci când am comemorat victimele celor 200 de ani de ocupație ruso-sovietică. Pe lista PNL candidează mulți reprezentanți ai Asociației Veteranilor de Război Tirastighina, ai altor entități membre ale Consiliului Unirii. În 2011, noi am adoptat sloganul unionist și acum avem platforma electorală în Europa prin România. Vă mulțumesc, v-ați încadrat ideal. Domnul Ion Ciban, vă rog, cronometrul, ați început. Știți, noi ori de câte ori ajungem totuși cu doamna Pavlicencă, eu țin să-i amintesc și neapărat să amintesc și telespectatorilor că Partidul Socialiștilor pledează pentru o Moldovă puternică, ori asta înseamnă Moldovă fără unionism. Noi am înaintat în Parlament proiectul de lege privind interzicerea oricăror manifestații unioniste, partidelor politice, organizații, acțiuni politice cu acest caracter și vom adopta această lege deja în viitorul foarte apropiat. Cei care vor să facă unirea cu România n-au decât să o facă peste prut, au acolo foarte mult spațiu de manevră. În Republica Moldova nu are ce căuta unionismul. Noi pledăm pentru întoarcerea nemijlocită în programa școlară a istoriei Moldovei, de asemenea limbii moldovenești și pledăm pentru o cetățenie singură pentru demnitarii de stat. Republica Moldova este un stat suveran și trebuie să se dezvolte anume așa. Vă mulțumesc. Doamna Daniela Bodruc, sunteți pregătită? Bună seara, stimați concetățeni, mă numesc Daniela Bodruc, sunt vicepreședinte al Mișcării Populare Antimafie și noi, Mișcarea Populară Antimafie, profităm de orice invitație pentru ca mesajul nostru să ajungă în casele dumneavoastră și prin intermediul televiziunilor. Stimați concetățeni, am venit să vă spun un lucru foarte important pentru această campanie. Țara noastră este ocupată de către o armată politico-mafiotă. Această mafie a fost creată pe timpul guvernării comuniste de către Voronin prin implicarea lui Vlad Plahotniuc, care împreună cu fiul acestuia, Oleg Plahotniuc, au adus mafia în instituțiile de stat. Acest sistem mafiot a fost preluat de către actuala guvernare
ne schimbând niciun element din el. Mai mult decât atât, lucrurile au devenit din ce în ce mai grave. Adevărata luptă se dă între mafie și antimafie, mafie și comuniști. Votați antimafie. Vă mulțumesc mult. Trecem la runda a doua. Ați îndeplinit toate condițiile regulamentului nostru. Runda a doua. Aveți câte 3 minute. Toți concurenții electorali care au fost până la domniile voastre în acest studio au răspuns la această întrebare și toți care să mai vină o să răspundă la aceeași întrebare. Deci întrebarea unică pentru toți. Eu repet întrebarea și dumneavoastră pe rând răspundeți. 3 minute pentru acest răspuns. Care sunt avantajele formațiunii politice care o prezentați în comparație cu alți concurenți electorali? Doamna Pavlicenko, poftim. Este foarte bună întrebare, pentru că fiecare vine în alegeri și laudă marfa. Acest lucru îl facem și noi. Partidul Național Liberal este unicul partid unionist din Republica Moldova care a reușit și și-a înregistrat statutul și programul unioniste după al 3-lea congres, fapt pentru care ne-am judecat în proces contra Ministerului Justiției, care de fapt este un minister al Justiției al unei guvernări care se pretinde pro-europene. În felul acesta, noi promovăm deschis unirea și un slogan general al campaniei, pe lângă platforma electorală a PNL în Europa prin România, este împreună spre reîntregirea din 2018. Niciun partid nu are acest mesaj, dar în schimb, din 2010 până în 2014, toți cei mai importanți politicieni români, fie că e vorba de președintele PSD, cel mai mare partid din România, Victor Ponta, fie că e vorba de președintele PNL Klaus Iohannis, de Elena Udrea, Monica Macovei, Traian Băsescu, Dan Diaconescu, toți sunt unioniști în sensul că au făcut declarații pro-unire. Deci, în acest fel, noi putem spune că există sprijinul total din partea României în privința ideii de refacere a unității naționale românești. Mai mult decât atât, de exemplu, Victor Ponta a preluat mesajul PNL spre Marea Unire din 2018, iar Klaus Iohannis a spus foarte clar că drumul european al Republicii Moldova este încă lung și nu există garanții formale de aderare la UE, iar unificarea românească nu contravine integrării europene. Partidul Național Liberal este un partid oficial înregistrat, un partid curajos, care de 8 ani are aceeași consecvență și politici cu propuneri concrete pe toate domeniile. Noi am difuzat o serie de declarații legate de poziția noastră. Pe lista Partidului Național Liberal candidează foarte mulți oameni cunoscuți, unioniști, care nu se tem să-și spună opiniile, deci sunt oameni curajoși. De asemenea, avem o platformă din 18 priorități până la reîntregirea din 2018, între care cel puțin 2 sunt posturi comunele serviciilor de frontieră în punctele de control trecere peste Prut pentru eliminarea contrabandei până la lichidarea vămilor. Avem crearea la Chișinău unei filiale a DNA ca să-i mai pună pe politicienii corupți la închisoare și avem un program, concept de strategie, program privind reîntregirea românească până în 2018, care este un program extrem de amplu, publicat pe site-urile noastre, va fi publicat și în cărțulie în timpul apropiat și în acest sens noi, deși nu s-au acceptat ideile de bloc european, liberal și bloc al partidelor extraparlamentare, mergem consecvent spre această idee pe care o promovăm unicii în Republica Moldova. Vă mulțumesc mult. Domnul Ciobană, aceeași întrebare. Care sunt avantajele formațiunii care o prezentați în comparație cu alți concurenți electorali? Poftim. Am vrut doar o mică remarcă, oricum o să păstrez și pentru următoarea rundă, dar, doamna Pavlicenko, nu luați pâinea Partidului Democrat, care Marian Lupu a semnat cu Ponta acum, recent, câteva săptămâni în urmă, un acord de colaborare al lui Leancă, care a participat și a închis gura și a muțit la Alba Iulia când Ponta declara Marea Unire, al lui Gimpu, care nepoțul a plecat cu pământul moldovenesc să-i închine lui Băsescu. Gimpu a spus că nu este unionist, nu vă supărați. Voi sunteți toți de o teapă și v-am zis că după 30 trebuie foarte frumos de interzis acest lucru. Acum, referitor la ceea ce este distinct în raport cu Partidul Socialiștilor. Sunt 3 lucruri pe care trebuie să le menționez. Primul lucru este nemijlocit că este singurul partid în care propriu zis are încredere Federația Rusă și cu care putem
dialoga la nivel înalt. Ați văzut și întrevederea cu domnul Vladimir Putin, recent, acum pe 4 noiembrie, a doamnei Greceani și a domnului Dodon. Ați văzut rezultatele acestei întrevederi deja, că cetățenii moldoveni care vin de pe 5 până pe 30 noiembrie și se întorc acasă, ar putea pleca în decembrie și mai târziu, oricând, fiind garantat un loc de muncă pentru ei. Asta pentru că guvernarea noastră a decis să îi limiteze în vot pe cei 700.000 de moldoveni care se află acolo. Ați văzut și întrevederile cu domnul Narâșchi pe partea asta legislativă, unde am vorbit despre Uniunea Vamală și aderare. Mulți alți oficiali, patriarhul care s-a văzut și care a fost l-a blagoslovit pe domnul Dodon pe data de 8. Întreținem relații foarte bune și ne bucurăm că Rusia are încredere în noi. Noi credem că trebuie să mergem în Uniunea Vamală. 2. Noi avem cea mai competentă echipă. Acest lucru este recunoscut de foarte multă lume, atât din afară cât și din exterior. Foarte multă lume s-a expus și aceste lucruri le puteți vedea atât în ziare, în materialele noastre, la TV. Foști miniștri de economie, actuali demnitari de stat, reprezentanții ai mediului de experți, economiști, de exemplu, numele doamnei Greceană este legat și datoriile istorice pe care le-a avut Moldova din 2001, atunci când a condus Ministerul Finanțelor, și diminuarea ponderii datoriei de stat, multe alte lucruri, creșterea salariilor, pensii. Avem o echipă profesionistă, cu adevărat. Și suntem singurul partid astăzi din Republica Moldova care a prezentat societății, nu pur și simplu la nivel de lozinci ceva, dar un program amplu pe toate direcțiile de activitate, de la domeniul social până la cel economic și cel politic. Noi dacă spunem că vom putea majora pensia cu 20%, dacă spunem că vom putea diminua contractele cu 50%, noi arătăm și de unde. Deci nu este la nivel de lozinci. Rusia, echipa, programul. Sunt 3 lucruri importante despre socialiști. Vă mulțumesc. Doamnă Bodruc, aceeași întrebare. Care sunt avantajele formațiunii politice care o prezentați în raport cu alți concurenți electorali? Stimați concetățeni, Mișcarea Populară Antimafie este un alt fel de partid. La baza creierii Mișcării Populare Antimafie nu stă nimic altceva decât cuvântul spus, cuvântul adevărului. Acest cuvânt l-ați auzit încă în 2010, august, atunci când liderul mișcării, domnul Sergiu Mocanu, a spus că pe listele Partidului Democrat vine un criminal pe nume Vlad Plahotniuc. Atunci a preîntâmpinat clasa politică liberal-democrată că pe listele acestui partid vine un criminal și să ia toate măsurile pentru a apăra instituțiile de stat de acest viciu. Însă, cu părere de rău, acest lucru nu au reușit să-l facă nici Filat, nici Ghimpu. Mișcarea Populară Antimafie nu are în spatele său alte interese decât interesul public, interesul dumneavoastră. Apoi, pe 6 ianuarie 2013, mișcarea s-a consolidat ca forță politică. Atunci când liderul Mișcării Populare Antimafie, domnul Sergiu Mocanu, a spus că procurorul general a omorât un tânăr la vânătoare. Atunci s-a clătinat acest sistem mafiot creat de comuniști și menținut de actuala guvernare. Am dat jos un guvern, a fost scos procurorul general din funcție, dar vedeți că nimeni dintre cei care au participat la acea vânătoare, nimeni din cei care dețin funcții în acest stat și au ascuns acea crimă, nici judecători, nici procurori nu au fost pedepsiți pentru acea tăinuire. Noi, Mișcarea Populară Antimafie, pe listele noastre, în primii 10 oameni de pe liste sunt tineri, jumătate din ei reveniți peste hotare. Sunt oameni onești, oameni nu profesioniști, nu vedete, nu oameni de vază, așa cum s-au obișnuit 23 de ani la noi să se caute prin partide, ci oameni obișnuiți, oameni simple, dar cu trăire pentru țara asta, oameni care au revenit aici să-și recupereze țara, care nu au niciun interes decât să vă deservească pe dumneavoastră. Asta a lipsit în clasa politică din Republica Moldova. Asta aducem noi, Mișcarea Populară Antimafie, și vă îndemnăm
să nu vă dispersați pe baricade greșite, false, dintre est și vest, dintre dreapta și stânga din Republica Moldova. Sunt baricade false pe care vă pune mafia care jintuiește să rămână sau să revină la guvernare. Adevărata luptă, așa cum v-am spus, este între mafie și antimafie. Mafia care înseamnă atât comuniștii cât și liberal-democrații și celelalte partiduțe care apar acum, sateliți ai lor, și antimafie care vine să facă ordine în această țară odată și pentru totdeauna. Vă mulțumesc mult. Trecem la a treia rundă, cea mai interesantă după mini-rundă, când o să aveți 5 minute pentru a răspunde la 3 întrebări consecutive, fiecare pe rând. Întrebările o să le formulați domniile voastre. Eu numai o să mi le notez ca să le pot repeta. Deci, eu numesc tema Statutul neutralității Republicii Moldova. Și dați să formulați câte o întrebare la această temă. Eu, vreau să vă spun că sunt împotriva acestei runde, pentru că nu vreau să pun întrebări partidelor extraparlamentare. Partidul Socialiștilor izvorăște. Doamnă, eu vă rog, dar să formulați întrebarea sau nu? Nu, eu vreau timpul acesta să-l folosesc pentru a atunci când eu o să vă formulez, facem așa, eu formulez 3 întrebări, înseamnă că 3 întrebări eu am să o formulez, dumneavoastră răspundeți, dacă nu doriți să răspundeți, povestiți. Puneți această întrebare, doamne Pavlicenco, ca să eu răspund la întrebare, dar nu am înțeles, spun eu întrebare altora. Nu, dumneavoastră formulați întrebarea și dumneavoastră răspundeți la această întrebare și la această întrebare răspund și oponenții dumneavoastră, colegii din platou. Dar eu cum zic pun întrebarea? Fiecare din voi formulează câte o întrebare. O să avem 3 întrebări la această temă. Neutralitatea Republicii Moldova. Fiecare din voi răspunde la toate 3 întrebări, inclusiv și întrebarea care o formulează pentru colegii săi. Nu știu, ți înțeles? Eu, de exemplu, nu înțeles. Încă o dată pentru doamna Pavlicenco. Da. Puneți dumneavoastră o întrebare și atât. Ca să fiți în condiții egale. Eu tot nu am întrebări, de exemplu. Nu aveți întrebări. Nu, uitați-vă care e problema. Eu, de exemplu, vorbesc în numele PNL. Noi, Partidul Național Liberal, considerăm că această fază cu punerea întrebărilor celor de alături nu este adecvată, pentru că noi vrem ca să din tipul dumneavoastră personal sau vrem să punem întrebări partidelor parlamentare cu care presa face așa ca să noi eu vă rog, există în cadrul Accent TV, există un regulament. Nu am înțeles, dar n-am înțeles ce vreți de la noi. Formulați, vă rog, o întrebare la care o să răspundeți domnia voastră și colegii voștri pe tema neutralitatea Republicii Moldova. La tema neutralitatea Republicii Moldova. Nu aveți întrebări la această temă. Sau nu, dar cui să-i pun întrebarea? Colegilor din platou. Dar nu vrea dumnei. Puneți dumnei nu le pun întrebări. Puneți o întrebare. Dar timpul vreau să-l folosesc prin a vorbi. O să-l folosiți, nu retrăiți 5 minute această rundă, timpul e noastră. Domnul Ciobanu, ce întrebare doriți să audiați colegii din platou? Foarte simplu, dacă la tema neutralității, haideți, care este poziția, ca să știm, a Partidului Național Liberal? A Partidului Liberal am văzut, a celor la guvernare am văzut, PLDM-ul spune că vrea cu NATO, PD-ul se face vă rog întrebare, care este poziția? PNL-ul, da? Ei pledează tot pentru NATO și de ce crede că NATO ar fi garanția pentru Republica Moldova? Toate că știm că există Irak, Iran, Libia, Siria și tot așa mai departe. E bine așa? Nu e bine, pentru că reprezentantul Mișcării Populare Antimafie nu are ce să răspundă vis-a-vis de poziția PNL-ului. Deci întrebarea trebuie să fie o întrebare... Haideți să fie generală. NATO pentru Republica Moldova. NATO pentru Republica Moldova. Opinia partidelor care sunt aici. Da. Opinia vis-a-vis de NATO. A doua întrebare. Doamnă Bodru, nu aveți întrebare. Înseamnă că eu să fiu nevoit să formulez încă 2 întrebări ca să fiți în aceleași condiții. Deci, a doua întrebare, neutralitatea Republicii Moldova. Este necesar de a substitui din Constituție această noțiune cu o altă noțiune? Și a treia întrebare, de ce pledați pentru
cum să spun așa, mai molcălus, pentru că eu totuși sunt moderator. Mai da? suav, mai suav. Mai suav, bine. De ce pledați pentru o subordonare a Republicii Moldova unei a treia puteri? Și atunci toți trei noi trebuie să răspundem la întrebările astea? Da. Eu aș propune să abordăm subiectul cu Șefciuc de ieri. Este un subiect foarte interesant. Dacă tot... Nu. Impresia că faza asta mea să pierdeți foarte mult, eu și prietenul și Nu, da, să nu pierdeți. Doamna Pavlicencă, eu vă repet întrebările, cronometrul se pornește și dumneavoastră faceți ce să coteți de la toți trei. Da. Care este opinia PNL-ului a dumneavoastră vis-a-vis de NATO? A doua întrebare. Haideți să răspund la prima. Nu. 5 minute o să fie consecutiv la toate trei întrebări. Noțiunea de neutralitate din Constituție trebuie eliminată sau ce e de făcut cu ea? Și a treia întrebare, de ce pledați pentru subordonarea Moldovei unei a treia puteri? Timpul nostru, poftim. Partidul Național Liberal mereu a fost pentru aderarea Republicii Moldova la NATO. În acest scop, în calitate de deputat, am adunat semnături pentru a modifica articolul 11 din Constituție cu toate explicațiile de rigoare. Am reușit să adun doar 13 semnături, ultima fiind chiar a lui Vlad Filat. Republica Moldova nu are nici un fel de acoperiș de securitate, nu face parte din Tratatul de Securitate Colectivă al CSI și acest lucru este foarte bine, dar în acest sens poate beneficia de scutul NATO, având în vedere că din NATO face parte România și are o bază militară la Constanța. În calitate de membru al adunării parlamentare NATO, unde am fost 5 ani, în noiembrie 1999 am obținut prima rezoluție a AP NATO cu privire la retragerea imediată și necondiționată a trupelor rusești din Republica Moldova și din Georgia. Și această rezoluție i-am înmânat-o lui Iurie Leancă, care era pe atunci ministru adjunct, când a mers la Istanbul. Deci ce ziceți a fost înainte de Istanbul. Deci noi trebuie, având în vedere și pericolele de ies, să aderăm la NATO. Dacă Constituția nu permite, am făcut un demers public și am spus că Curtea Constituțională trebuie să găsească o modalitate de a face și de a rezolva problema neutralității, exact așa cum s-a întâmplat cu limba română, pentru că în Declarația de Independență nu este prevăzut caracterul neutru al statului, iar articolul 142 din limitele revizuirii Constituției permite revizuirea prin referendum a neutralității statului. A doua întrebare este legată de noțiunea de neutralitate a Republicii Moldova din Constituție. Eu cred că mai mult la capitolul ăsta nu putem răspunde, pentru că neutralitatea nu este asigurată. Noi trebuie să ne bucurăm că avem alături România, care este membra NATO, care are relații foarte bune cu Statele Unite și în acest fel ultimele declarații ale liderilor politici din România arată că noi nu vom fi lăsați pe mâna Rusiei, care devine un pericol tot mai evident. Acum, în privința subordonării, Republica Moldova nu va fi subordonată niciunei a treia puteri. Republica Moldova, conform precedentelor CEDO și conform deciziilor luate de instanțele naționale de Republica Moldova, în procesele pe care le-a intentat Partidul Național Liberal aici CEC-ului sau Ministerul Justiției și care a câștigat până în Curtea Supremă de Justiție, având și poziția Curții Constituționale, poate spune cu siguranță că poate lua decizia privind reunificarea românească, refacerea unității naționale românești. Pentru că precedentele CEDO, în baza articolelor 10 și 11 din Convenția Europeană a Drepturilor Omului, permit, în baza unor decizii ale cetățenilor luate pe cale pașnică, politică și constituțională, să decidă refacerea, reunificarea celor două state românești, așa cum noi am fost un stat împreună cu România. Deci este vorba de a face un stat unic și în felul acesta România ar fi un stat puternic în Europa cu tot ce îi trebuie unui stat. Fiindcă mai am puțin timp, vreau să vă spun că socialiștii, sperăm, nu vor intra în Parlament. În general, toți cei din stânga izvoresc din Partidul Comuniștilor și mișun acum pe stânga și acest lucru este regretabil. Noi vă invităm să nu votați
comuniștii de orice soi și tip să votați unioniștii, pentru că numai unindu-ne cu România și având un plan Marshall pentru statul reunificat, noi vom avea o viață bună. De fapt, nu trebuie votați. Ei nu au cerut niciodată retragerea trupelor, asta noi știm, și vreau să spun că s-a așteptat foarte mult ca după 2009 să vină post-comuniștii să facă ceva, dar nu au făcut absolut nimic. De fapt, cea mai competentă echipă, precum se laudă socialiștii, au dus Republica Moldova la stadiu de cel mai sărac stat, iar post-comuniștii de la guvernare au preluat sistemul și l-au aprofundat foarte grav în detrimentul cetățenilor. Noi, de exemplu, CU, PNL, am publicat concepte, paradigme, strategii, programe de dezvoltare. Ar trebui să preluați site-urile și să le citiți. PL-ul, aici s-a menționat despre unioniști, PL-ul, nu, mai sunt 30 secunde. PL-ul nu a fost niciodată partid unionist. El a vrut să lase această impresie, din păcate a luptat și luptă împotriva PNL-ului, ceea ce este foarte urât. Actualii guvernanți vor să intre în Parlament un Dodon, un Fromuzal și alte elemente de rușine rușinoase din politica moldovenească, care sunt elemente de stânga, ca să oprească implementarea acordurilor asociative și nu doresc forțe unioniste pentru că se tem de pușcările din Europa și din România. Vă mulțumesc. Domnul Ciban, dumneavoastră, vă repet întrebările. Care este opinia dumneavoastră vis-a-vis a partidului, dumneavoastră vis-a-vis de NATO? A doua întrebare. Care trebuie să fie, sau nu trebuie să fie, pentru dumneavoastră și pentru telespectatori, care trebuie să fie viitorul noțiunii de neutralitate Republicii Moldova din Constituția Republicii Moldova și pledați oare sau nu pentru subordonarea Moldovei altei puteri, altei a treia puteri? Vă rog, timpul dumneavoastră. Deci, haideți să luăm de la sfârșit spre început, pledăm sau nu pledăm pentru subordonarea Republicii Moldova altei puteri. Aici răspunsul este simplu, nu pledăm ca Republica Moldova. Republica Moldova este un stat suveran, independent, indivizibil și așa trebuie să rămână. 1. 2. Trebuie sau nu trebuie deci modificată noțiunea de neutralitate? Nu trebuie. Astăzi avem de mai rezolvat probleme pe segmentul de stânga a teritoriului nostru, cel la est din Nistru, și cu asemenea argumentări și asemenea țipături, să mă scuzați de expresie, că altfel nu știu cum să-i spun, este aproape imposibil, ca să nu zic altceva. Noi am văzut atitudinea față de și provocarea care a fost față de Șefciuc, am văzut bătaia din Găuzia, am văzut datul buznii pe la primărie de către tot felul de combatanți care sunt și pe lista PNL-ului, dar sunt dirijați foarte bine de alte partide care se află la guvernare și care de fapt le dau târcoale ca să facă acest lucru. Este un lucru periculos. Și ca să venim la primul subiect, de ce este unul periculos? Pentru că, de fapt, cei ce vor să facă ei să creeze un conflict artificial. Miza poate fi oricare, de exemplu să amâne alegerile, dar trebuie să provoace ceva și acest conflict nu exclud că poate să fie un armat. Partidele de dreapta sunt partide de război, să fie foarte clar și pentru toată lumea, întotdeauna au fost așa. NATO înseamnă război. Unde a fost NATO și a împins democrația sa, nicăieri n-a mai fost pace. NATO am văzut în fosta Iugoslavie, unde a bombardat acum câțiva ani în urmă, deci nu a fost în secolul trecut, n-a fost în 45. NATO a distrus un stat cum este Libia și nu avem acolo absolut nimic. NATO a distrus un stat cum este Irak. Soldații americani au distrug și astăzi Siria și multe alte state. Au ajuns până la Ucraina, pentru că tot americanii au fost cei care au împărțit pe la deci prin piața Maidan Nezalezhnosti, Picenchi și tot ce vreți. Deci ăștia sunt oamenii crimei și trebuie să fim foarte atenți în acest sens. Ei vor face provocări pentru a destabiliza situația din țară. Ei știu că astăzi nu acumulează nici 25% din toți cei care votează. Ei astăzi plătesc sondajele pe care le prezintă afiliaților. Au o grămadă de analiști politici, toarnă murdării și zoi. Pentru mine cel mai deranjant este că în ultimul timp foștii mei colegi, Partidul Comuniștilor, s-au făcut într-un fel sau altul aliați în acest sens, ceea ce este foarte grav. Și aș veni cu un mesaj către mulți din ei. Oameni buni, opriți-vă.
există astăzi un singur dușman pentru Republica Moldova și acest dușman sunt partidele de dreapta. Nu căutați acolo unde nu trebuie să căutați. Partidele de dreapta sunt cei care astăzi ne călăresc și dacă nu întreprindem și nu realizăm această șansă istorică, mă refer aici la cei care sunt, nu îi dăm jos pe toți oligarhii, Republica Moldova nu va mai avea statalitate. Și atunci visul doamnei Pavlicenco alături de cel al lui Gimpu, Lupu, Leancă și tot așa mai departe, devine o realitate. De asta mă adresez către forțele de stânga, în primul rând. Terminați zoile și terminați murdăria. Astăzi, ei sunt cei care trebuie să fie bătuți și ei trebuie arătați cu degetul și ei trebuie să ajungem în fiecare casă să explicăm cât au furat, de unde au furat, cum au furat. Poate doamna Pavlicenco în această perioadă n-a furat, dar cei pe care i-a susținut în 2009-2010 cu certitudine. De asta toate resursele, tot absolut trebuie să fie îndreptat împotriva acestor partide. Pentru că sunt acele partide care vor să aducă NATO în Moldova, care vor să ne trimită copiii să lupte pentru nu știu ce, oriunde, și sunt acele partide care urmăresc lichidarea statalității Republicii Moldova. Ori alegerile din 30 noiembrie nu mai sunt alegeri pur și simplu. Ele sunt alegeri pentru a exista în continuare sau a nu exista în continuare Republica Moldova. Partidul Socialiștilor pledează foarte clar pentru o statalitate puternică, pentru o Moldovă fără NATO, pentru o Moldovă fără oligarhi. Și dacă toți vorbesc despre lucrurile astea, noi am arătat cum exact să facem acest lucru. Dacă nu mai rămâne timp, putem să discutăm. Și, doamna Pavlicenco, orice ați spune, astăzi toată lumea recunoaște, absolut toată lumea recunoaște că Partidul Socialiștilor are cea mai pregătită și profesionistă echipă, și de economiști, și finanțiști, și juriști, și tot așa mai departe. Vă mulțumesc că v-ați încadrat în timpul rezervat. Doamna Bodruc, aceleași 3 întrebări. Care este opinia partidului dumneavoastră vis-a-vis de NATO? A doua întrebare. Care trebuie să fie viitorul noțiunii de neutralitate a Republicii Moldova din Constituția noastră? Și a treia întrebare, de ce pledați oare pentru subordonarea Moldovei unei a treia puteri? Poftim. Eu vreau să vă amintesc, stimați concetățeni, că atunci când Republica Moldova a declarat independența sa, pe 27 august 1991, clasa politică de atunci, care venea la putere, a făcut-o abia după ce Rusia și Ucraina și-au declarat independența și au ieșit din fosta Uniune Sovietică. Acea decizie, declarație de independență, deci a avut loc a fost o decizie de conjunctură și nu un act de decizie politică luată pe propria răspundere și nu a fost un act de curaj. Iată, anume din această cauză, de atunci, timp de 23 de ani, noi avem în Republica Moldova o clasă politică ezitantă, o clasă politică care pune cetățenii pe baricade false, o clasă politică de conjunctură și nu una de liderism care să ducă cetățenii pe calea cea dreaptă de dezvoltare a acestui stat. Urmare a acestei politici ezitante pe care a adus-o clasa politică de la Chișinău, a unei politici de conjunctură, în 94 noi ne-am pomenit în Constituția Republicii Moldova și cu această neutralitate care ne-a menținut permanent într-o zonă a incertitudinii, într-o zonă a influenței Rusiei, într-o zonă în care noi nu am putut ieși nici până în ziua de astăzi pentru a ne dezvolta, pentru a avea relații cu statele civilizate din Uniunea Europeană. Mișcarea populară antimafie este împotriva statutului de neutralitate în Republica Moldova. Am declarat acest lucru și la constituirea Mișcării Populare Antimafie. Însă, stimați concetățeni, dumneavoastră nu sunteți pregătiți să luați să faceți o astfel de alegere. Și atunci când vi se spune că trebuie prin referendum să decidem această problemă, este greșit și iarăși politicienii vă duc pe hățișuri greșite pentru a vă momi cu mesajele lor, fie pro-rusești, fie pro-nu știu de care. Această problemă poate fi rezolvată foarte simplu de către clasa politică prin voință politică și ea este necesară pentru securitatea cetățenilor din Republica Moldova, anume având în vedere războiul din Ucraina.
problema integrării europene a fost rezolvată de către sângele vărsat de către vecinii noștri din Ucraina, care au pus hotar dintre lumea barbară, tataro-mongolă, rusească și lumea civilizată europeană. Acum, noi mai mult ca niciodată avem nevoie de o protecție politico-militară față de această barbarie care a fost înfăptuită de către regimul lui Putin. Nu rușii sunt vinovați, stimați concetățeni. Cetățenii ruși sunt ostaticii unei conduceri criminale de la Moscova. Toată Rusia trăiește în sărăcie și în mizerie neagră. Numai mafia de la Moscova giftuiește și folosește cetățenii ruși și în războaie pe care le duc tot ei. Ceea ce propunem noi este ca actualmente să se creeze o axă dintre Chișinău, Kiev, București și Washington, o axă politico-militară pentru a ne apăra de această agresiune. NATO, oriunde au ajuns forțele militare NATO, a fost pentru apărarea... Vă rog să nu mă întrerupeți. Au făcut-o pentru apărarea democrației, au făcut-o pentru lupta împotriva terorismului. Noi avem nevoie de acest lucru, însă, stimați concetățeni, nu aceasta este tema acestei campanii. Nu pe aceste subiecte trebuie să discutăm noi acum, stimați concetățeni, în această campanie. Nu trebuie să alegeți între est și vest și între partidele care sunt pro-Rusia sau pro-Europa. Trebuie să alegeți acel partid care este pentru eliberarea acestei țări de hoții de la guvernare. Pentru că atâta timp cât avem corupții în instituții, atâta timp cât sunteți duși în eroare de către aceste partide care sunt trădătoare de țară, un partid care se leagă de Putin este un partid trădător de țară, un partid care folosește declarații pro-europene, dar fură fiind la guvernare. Este la fel un partid care vă trădează. Alegeți partidul care luptă pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați încadrat. Multe emoții, stimați concurenți electorali. Trecem la a patra rundă. Și ultima. Și ultima. Cea mai complicată după mine, dar și cea mai simpatică pentru dumneavoastră. Pentru că este runda libertății cuvântului. Noastre, nesiliți de nimeni. Timp de 4 minute. Fiecare din voi poate să vină cu un mesaj final. Dacă nu, poate să vină cu o rețetă de preparare a, colțunașilor cu brânză de oi. Sau poate să vină cu replici în adresa concurenților din platou sau a concurenților virtuali din spațiul politic. Sunteți pregătiți? Aveți câte 4 minute? Doamna Pavlicencă, poftim. Da, stimați alegători, vreau să vă spun că comuniștii au furat bunurile publice până în 2009. Ceilalți au furat zdravă după 2009 și fură și acum. Vreau să vă cer scuze publice pentru faptul că i-am sprijinit la 29 iulie 2009, având în vedere presiunea publică, precum că să ne ajungă votul să votăm un președinte democratic și nu un comunist. Și acum noi considerăm că sunt alte partide, și s-a mai spus aici, sunt partide de buzunar, create din partidele cu buzunare mari în Parlament, care trebuie astăzi să se retragă. E vorba de PLR, de PAD și de alte partide din astea care au venit cu un partid și pe asta au creat alte partide de parcă tare lipseau în Republica Moldova. De asemenea, acțiunea de la aeroport a fost o acțiune de demnitate națională și vreau să le spun mersi celor care au fost și au demonstrat că în Republica Moldova mai există și oameni care nu se lasă călcați în picioare, așa cum permite guvernarea și socialiștii, care de fapt sunt adepții separatiștilor de la Tiraspol. Ei de mult trebuiau puși la pușcărie, să nu se plângă, precum că Șefciuc nu poate, sau alții din Transnistria nu apar pe aici și nu-i pot aresta. Ca dovadă că presa controlată de guvernanți a interzis difuzarea reportajelor despre ce s-a întâmplat la aeroportul vândut rușilor. Noi, Partidul Național Liberal, Consiliul Unirii, am manifestat mereu pașnic. Nu am aruncat cu pietre nimeni, dar în noi s-a aruncat din plin, și la Cahul și la Bălți, de către cei care de fapt spun că apără statalitatea, dar vor un stat condus de proruși în detrimentul intereselor românilor, pe care i-au călcat în picioare 202 ani.
Statalitatea nu a adus fericirea și bunăstare. De ce cancelarele europene și administrația americană se gândesc la reunificarea românească, cea care ar permite un stat unitar român care să nu mai fie o sursă de pericol, precum este zona transnistreană și chiar și Republica Moldova, pentru că nu se poate apăra, precum a spus Leancă, decât 2 ore în fața pericolului rus. Cunoașteți ce a spus Angela Merkel privind reunificarea? Reunificarea Germaniei pe cale pașnică poate fi un model pentru rezolvarea actualelor probleme din Europa. Noi, cei din Germania, nu le putem refuza altora ceea ce am primit noi prin reunificare, libertatea de a ne decide singur viitorul. În acest sens, noi propunem ieșirea din CSI, aderarea la NATO, adoptarea legii lustrației, să nu ne conducă persoane șantajabile, formarea unui guvern al unirii de 11 ministere. Cel mai important minister va fi Ministerul Integrării Românești și Europene, care va controla și va promova reforme și va controla asimilarea fondurilor europene ca să nu fie furate. De asemenea, posturi comune ale serviciilor de frontieră la punctele de control trecere peste Prut, pentru lichidarea contrabandei, forțe militare moldo-române comune pentru securitate în stânga Prutului și un statut non-aliat membru al NATO. V-am spus, o filială DNA la Chișinău, o universitate mare românească la Chișinău, deschiderea pieței de muncă pentru cetățenii din Republica Moldova în România, pentru că oricum în Rusia nu se simt bine. Astfel, noi avem o echipă de profesioniști, adevărați oameni cu verticalitate și vă invităm pe 30 noiembrie la votare. Veniți și votați Săgeata, Partidul Național Liberal, unicul partid care demonstrează demnitate națională, care este un partid din oameni cinstiți, necorupți, care este un partid care spune liber și curat ceea ce gândește, care luptă împotriva forțelor antinaționale, anti-europene, fie că sunt la guvernare, fie că sunt pe lângă guvernare, fie că sunt cele care l-au votat pe Timofte și se pretind a fi de stânga, fie că sunt cei de dreapta care de fapt sunt tot pro-ruși. Veniți la alegeri. Vă mulțumesc mult. Domnul Ciban, aveți 4 minute. Poftim. Eu vreau să spun, domnul Pavlicencu, ați spus de Săgeată. Noi vă garantăm că după 30 noiembrie aveți 2 căi. Ori mergeți la procuratură, alături de alți unioniști care sunt prin țara asta, agenții ai regimului de la București, ori o să zburați ca Săgeata la București. Alte opțiuni nu există și nu vor exista, ca să știți foarte clar. Nu, procuratura s-a expus. Împreună cu membrii Curții Constituționale, Curții Constituționale, alcătuită din reprezentanți cu cetățenia altui stat, tot hai să încărcați cu Săgeata dumneavoastră și împreună la București. Altfel o să trebuiască să răspundă în fața legii conform Constituției Republicii Moldova. Și nu trebuie să povestiți aici povești de nu știu care tip. Noi avem toate deciziile adoptate și potrivit Constituției, dar nu spuneți atâta minte, o să vă chemă judecați, o chemați Voronic, o să-l chemați pe urmă judecat, acum dați-vă. Eu nu v-am... Eu foarte mult mă încordez să agriez persoana dumneavoastră alături aici în studio, dar o fac până când foarte pașnic. De programul dumneavoastră. De asta vă spun. Asta e parte componentă a programului nostru. Moldova fără unioniști, o Moldovă puternică. Asta înseamnă interzicerea unionismului, o să mă repet. Asta înseamnă sub orice fel. Și proiectul de lege deja este în Parlament. Și vă temeți să nu scăpați de unirea cu România. Asta înseamnă conducători cu o singură cetățenie a Republicii Moldova și niciun fel a altui stat. Asta înseamnă fără legi pe care ne le aduceți din Europa legate de homosexuali și tot așa mai departe. Copiii trebuie să trăiască. Nu, asta prietenii voștri de la guvernare le-au adoptat pe care... La guvernare doar sunteți prieteni cu ei. Domnul Pavlicencu, nu mă faceți să ridic tonalitatea vocii. Eu nu vreau să fac acest lucru, cel puțin în acest studio. Și introducerea istoriei Moldovei și limbii moldovenești în programul de studii școlar. În general, la toate ciclurile. Partidul Socialiștilor are, cum am zis, un program foarte amplu și, în primul rând, este accentuat partea socială.
ceea ce ține de pensionari care au fost bagiocoriți tot acest răstimp. Noi am zis că noi știm cum să indexăm pensia cu 20% și cum să aducem ca în cel mai scurt timp pensia să fie de 2 ori mai mare decât minimul de existență. Zinaida Greceanu, Igor Dodon au făcut acest lucru în guvernele precedente. Și oamenii când spun că putem face, noi avem la bază toate calculele, inclusiv gaura din buget, datoria lor externă și multe alte lucruri. Avem o echipă de profesioniști. Avem o echipă în care sunt concentrați oameni care au strâns gâturile bandiților, începând cu Vladimir Țurcan, Petru Corduneanu și mulți alții pe care îi cunoaște foarte bine lumea în MAI. Avem cetățeni care au fost și sunt diplomați foarte buni. Mă refer aici la Andrei Neguță, care a fost o perioadă de timp ambasador în Europa, după care în Federația Rusă, și o să găsim limbă comună cu toată lumea. Vreau să fie foarte cert și foarte clar, explicit pentru toată lumea. Republica Moldova astăzi la Uniunea Europeană a obținut un lucru de care era necesar și asta este regimul fără vize, dar nu a costat atâta cât acești 5 ani de batjocuri. Și doi, trebuie să revenim la comerțul asimetric. Este cea mai funcțională și cea mai bună cale. În rest, trebuie să ne integrăm în Uniunea Vamală, trebuie să fim alături de Rusia. Acolo sunt marea majoritate a oamenilor noștri, acolo sunt lucrurile pe care le înțelegem, tradiționale pentru noi, pentru toată lumea. Alături de Rusia, cu o echipă cea mai profesionistă și cu un program bine pus la punct. Votați Partidul Socialiștilor. Mulțumesc. Doamna Bodru, 4 minute pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc. Stimați concetățeni, noi avem 3 dușmani. Acești dușmani sunt Voronin, Plahotniuc, Filat. Mai avem și un trădător de țară pe nume Igor Dodon. Atunci când Igor Dodon a fost ministru al economiei, a contribuit la toate furturile din această țară alături de Plahotniuc. Aduceți dovezi. Aceste partide care sunt acum în Parlament sunt dușmanii noștri adevărați și nu ascultați fel de povești legate de lupte geopolitice. Aceste provocări care se fac în zilele acestea, ieri la aeroport și așa mai departe, sunt alimentate de către actualele partide pentru a vă duce pe căi greșite. Lupta care se dă în această țară, în această campanie, este împotriva hoților care au venit în politică. Noi nu le spunem numai hoți, noi le spunem și mafioți, pentru că hoțul atunci când fură sau încalcă ceva, sau criminalul, el se teme de poliție, se teme de procuratură, iar mafioții nu se tem, pentru că și poliția, și procuratura, și justiția sunt pe mâinile lor. Noi, Mișcarea Populară Antimafie, venim cu un program simplu și concret de schimbare la față a acestei țări. Asta înseamnă misiune de supremație a legii, judecători, procurori și vameși străini din Uniunea Europeană să fie aduși aici, în Republica Moldova, pe o perioadă de 2 ani de zile să judece drept în numele legii. Asta înseamnă că în acest răstimp vom crește alți judecători, procurori și așa mai departe, care nu au făcut parte din acest sistem și care nu au fost complici la crimele care s-au făcut în această țară. Prima lege pe care o vom adopta va fi legea sechestrului de stat. Asta înseamnă că toate averile foștilor demnitari, procurori, judecători, miniștri, parlamentari și așa mai departe, asupra cărora planează bănuiala că au fost dobândite ilicit, vor fi sechestrate și vor fi întoarse statului. Țara asta nu are ieșire din această mizerie până nu oprim furturile de la nivel de stat. Noi nu ne luptăm cu corupția, pentru că medicii, profesorii, oamenii de afaceri care încearcă să facă în țara asta o afacere cât de mică sau afaceri mijlocii, sunt ostaticii acestui sistem mafiot. Sunt ostaticii acestui sistem mafiot și profesorii și medicii fac muncă de voluntariat în țara asta. Adevărata luptă pe care trebuie să o dați în această campanie este împotriva partidelor care v-au furat, care v-au mințit și care vă mint în continuare și sunt partide ale altor interese, fie intereselor de clan și de grup mafiot, fie a intereselor externe rusești. Mișcarea Populară Antimafie vă îndeamnă să fiți alături de noi. Noi am demonstrat prin cazul Pădurea Domnească
că nimic nu este mai puternic decât cuvântul adevărului. Prin cuvântul din 6 ianuarie am reușit să dăm jos un guvern. Acum avem nevoie de ajutorul dumneavoastră, ca prin susținerea dumneavoastră cu votul pe care îl veți da pentru Mișcarea Populară Antimafie, să izbăvim această țară odată și pentru totdeauna de elemente criminale, de mafia care este la conducere. Fiți alături de noi. Dacă votați cu ăștia, știți ce o să vi se întâmple mai departe. Vor fura în continuare, vă vor minți în continuare și ei vor trăi în lux, iar dumneavoastră veți suferi. Să readucem acasă concetățenii noștri apți de muncă, să reconstruim această țară. Pe 30 noiembrie votați sigla Nu Mafiei, votați pentru Mișcarea Populară Antimafie. Vă mulțumesc, stimați concurenți electorali, vă mulțumesc că ați încercat să fiți cât e de posibil de corecți în aceste discuții, dezbateri și în mesajele domniilor voastre. Noi astăzi am finisat dezbaterile. Un anunț mic pentru telespectatori. Stimați telespectatori, pe data de 13 noiembrie, la ora 19, în dezbateri în direct, vor fi invitate blocul electoral Alegerea Moldovei Uniunea Vamală, Partidul Politic Democrație Acasă și Partidul Popular din Republica Moldova. Vă mulțumesc, o zi bună!